alt capitol în viață, Micu, asta e viața pentru toți. Se schimbă. Atât? Nu mai vrei să spui ceva? Nu mai vreau. Mulțumesc pentru început de interviu. Încet, încet o să vă fac și pe voi să vreți să fiți pe video. Thank you everybody, mulțumesc. Sper să vă placă capitolul meu nou pe YouTube. Follow Mihaela, which means I'm telling you to go follow me on YouTube. Thank you so much. Mulțumesc. I think that's all for now. Thank you so much for watching. Please go follow me. Follow Mihaela on YouTube. Like if you like and subscribe. Please, please, please. Thank you everyone. Have a great day for now.